Popularitatea specialităților verzi este în continuă creștere în Republica Moldova. Tot mai mulți tineri aleg formarea profesională în domeniul energiei regenerabile, un sector modern, în plină dezvoltare, cu perspective reale de angajare. Anul trecut, peste 180 de elevi au optat pentru noile programe lansate de mai multe instituții de învățământ profesional tehnic din țară. Meseria electriciană în construcții, instalatoare sisteme fotovoltaice solare a înregistrat cel mai mare interes în rândul tinerilor. Din 2025, acest program este disponibil în școlile profesionale numărul 3, 7 și 9 din Chișinău, școala profesională numărul 4 din municipiul Bălți, precum și Centrul de Excelență în Electronică și Energetică. Dacă îți dorești o meserie modernă și bine plătită, electrician în construcții, instalatoare sisteme fotovoltaice solare, este o alegere excelentă. Este o profesie de viitor, accesibilă tuturor, inclusiv fetelor. Instituția noastră pune la dispoziție un atelier bine dotat pentru desfășurarea instruirii practice. Mi-am dorit o meserie care să-mi asigure viitorul. Îmi place mult la școala profesională numărul 9, pentru că nu învățăm doar teorie, dar avem și multe lecții practice. Europa este unul dintre liderii globali în energia solară, iar domeniul oferă deja aproximativ 800.000 de locuri de muncă. Această tendință se resimte tot mai mult și în Republica Moldova, unde dezvoltarea rapidă a sectorului energiei regenerabile face ca meseria de instalator de panouri fotovoltaice să devină tot mai căutată, mai ales în rândul tinerilor. Iar învățământul profesional tehnic din Republica Moldova este pregătit să răspundă acestei realități. Nicolae Scripnic este elev la școala profesională din municipiul Bălți. Tânărul a realizat importanța și necesitatea unei astfel de meserii și zilnic descoperă lucruri practice de la cei mai buni specialiști. Trebuia să aleg între mecanic auto și electrician în construcții, instalator sisteme fotovoltaice solare. Am ales a două opțiuni deoarece energia regenerabilă este un viitor și îmi oferă o șansă bună de angajare. Programul formează specialiști în montarea, conectarea și punerea în funcțiune a sistemelor solare, respectând normele de siguranță și standardele electrice. După 3 ani de studii, voi obține un certificat care este recunoscut atât în țară cât și toată Europa. Îmi place foarte mult că facem multă practică și este interesant. Învățăm și înțelegem cum se montează și se verifică un sistem fotovoltaic, pas cu pas. Este foarte important să optați pentru un domeniu inovativ care va asigura competență concrete și sustenabilitate.